Microregiunea Gal-Sucevița-Putna este situată în partea central-nordică a județului Suceava, acoperind o suprafață de 1026 de km², cu o populație de 60.150 de locuitori și cuprinde 16 unități administrativ-teritoriale din județul Suceava. Arbore, Brodina, Burla, Cacica, Horodnic de Jos, Horodnic de Sus, Iaslovăț, Mănăstirea Humorului, Marginea, Poieni-Solca, Putna, Straja, Sucevița, Ulma, Volovăț și orașul Solca. Microregiunea s-a format prin asocierea a 80 de parteneri, reprezentanți ai administrațiilor publice locale, întreprinzători privați și societăți civile. Microregiunea Sucevița-Putna se constituie într-o străveche și densă vatră de civilizație și cultură românească încărcată de istorie și legende. Din partea de nord și până în partea de est, aproape fiecare comună are câte un edificiu de patrimoniu: mănăstire, biserică, clădiri memoriale. Freștele exterioare ale bisericilor, Humor, Arbore, Sucevița, bogatele muzee de artă medievală, frumusețea peisajului și a creației artistice populare au dus la înscrierea acestor mănăstiri în catalogul UNESCO. Vechimea excepțională și planul arhaic al bisericii de lemn din Putna îi conferă o valoare inestimabilă pentru arhitectura medievală din țara noastră. De asemenea, în comuna Putna se află vestita mănăstire Putna, supranumită de poetul Mihai Eminescu, Ierusalimul neamului românesc, și chilia lui Daniel Sihastru. Reprezentative pentru istoria și cultura microregiunii sunt Mănăstirea Sucevița, Casa Memorială Iraclie Porumbescu din comuna Sucevița, Biserica Romano-Catolică și Biserica Sfinții Apostol Petru și Pavel din Solca, Biserica Luca Arbore, Biserica Înălțarea Sfintei Cruci și ruinele vechii biserici de lemn, construită de Dragoș Vodă din Volovăț, Mănăstirea Humorului, Biserica Romano-Catolică și Salina din Cacica și Ceramica Neagră de la Margine. În microregiunea Sucevița-Putna, denumită și ținut al mănăstirilor, unitățile de cult desfășoară activități social-filantropice și medicale în centre sociale construite în incinta mănăstirilor, schiturilor, într-un cadru organizat, planificat, cu grupuri țintă, precizate, având o infrastructură adecvată cu personal calificat, angajat sau voluntar. Complementaritatea proiectelor de natură socială la nivelul microregiunii este dată de implicarea activă a furnizorilor de servicii sociale din sectorul non-guvernamental, precum și a administrațiilor publice locale și a societății civile. Astfel, dezvoltarea socială a teritoriului este indispensabil legată de îmbunătățirea infrastructurii serviciilor de bază. Dezvoltarea serviciilor sociale și favorizarea incluziunii sociale a grupurilor vulnerabile din microregiune, tineri, femei, bătrâni, persoane sărace, minorități locale, persoane cu dizabilități, a fost și este un obiectiv pentru grupul de acțiune locală Sucevița-Putna, care a implementat în perioada 2013-2015 planul de dezvoltare locală al microregiunii Sucevița-Putna, iar în prezent strategia de dezvoltare locală a microregiunii Sucevița-Putna, proiecte finanțate din FEADR prin programul LEADER. În cadrul planului de dezvoltare locală 2013-2015 au fost finanțate prin GAL Sucevița-Putna 3 centre sociale de zi, cu o valoare publică totală de 224.509 euro. Centrul social de zi din Mănăstirea Sucevița, Centrul social de zi, Schitul Nașterea Maicii Domnului din Marginea și Centrul social de zi, Parohia Ortodoxă Sfântul Dumitru din Horodnic de Sus. În prezent, pe măsura 1, investiții în infrastructură socială, inclusă în strategia de dezvoltare locală, finanțată în cadrul PNDR 2014-2020, au fost înregistrate la GAL Sucevița-Putna 4 proiecte de investiții în infrastructură socială cu o valoare publică totală de 299.533,51 de euro. Schimbare de destinație din trapeză în cantină socială la Schitul Nașterea Maicii Domnului Marginea, construire centru de zi în comuna Cacica la Schitul Buna Vestire Purtești de Sus, Centrul social de zi Sihăstria Putnei și Centrul social de zi Sfântul Cuvios Pimen cel Mare, proiect care a fost deja contractat. Ne aflăm în Centrul social de zi al Mănăstirii Sucevița, un proiect care a fost inițiat
de Mănăstirea Sucevița în 2013 și care a beneficiat de o finanțare în valoare de 74.709 euro din partea fondurilor europene. Funcționăm practic din 2016 ca centru de zi. În perioada 2014-2015 s-a construit această clădire în care ne aflăm. Mănăstirea Sucevița a încercat să răspundă prin acest proiect nevoilor celor mai necăjiți dintre noi, oamenilor din toată țara. Pot să spun că asta e ciudățenia centrului nostru, avem beneficiari din toată țara, oameni din toată țara necăjiți care vin la noi ca la un ultim liman. Și cred că asta suntem în primul rând. Suntem un fel de pompieri în asistența socială. Intervenim în situațiile cele mai grave, cele mai urgente. Sunt oameni care vin și ne spun: maică, dacă nici aici nu găsim un sprijin, nici aici nu suntem ajutați, unde să ne mai ducem? Sunt Maica Singlitichia. Ascultarea mea în cadrul acestui centru este de consilier. Noi așa spunem ascultare. În mănăstire nu e un serviciu. Asta este ascultarea mea. Și, practic, cam astea sunt serviciile pe care noi încercăm să le asigurăm, de consiliere, de informare. Și chiar până anul acesta noi am și mers cu oamenii, am fost mai mult ca un centru comunitar decât ca un centru de zi, în sensul că am însoțit oamenii la comisii, la spitale, peste tot pe unde au avut nevoie de mers, ca să încercăm să le rezolvăm problemele. Și mulțumim lui Dumnezeu că, practic, cred că asta este reușita activității noastre, că pot să spun fără falsă modestie, că cu adevărat consider că este o reușită activitatea centrului, pentru că rămân în urmă câteva zeci de pensii rezolvate pentru oameni care veneau cu statutul de cerșetori la noi și pentru o muncă de chiar uneori câteva luni bune sau un an am reușit să-i aducem în stadiul de a beneficia de o pensie de handicap, de o pensie de boală, să putem susține să-și urmeze niște cursuri, o reintegrare socială, reintegrare în familie. Sunt foarte, foarte multe lucruri de spus despre ceea ce avem ca finalitate a activității noastre. Și uneori suntem și noi, eu și maicile care activăm în cadrul centrului, uimite de rezultate, pentru că observăm că nu e doar lucrarea noastră aici, este lucrarea lui Dumnezeu, practic. Atunci când crezi că nu mai ai o soluție sau simți că te blochezi, atunci vine Dumnezeu cu soluția. E dincolo peste ceea ce cred eu că putem face noi. E lucrarea lui Dumnezeu cu acești oameni. Dumnezeu lucrează prin oameni și uneori Dumnezeu lucrează și prin noi și mulțumim pentru lucrul ăsta, pentru că suntem nevrednici uneori de ceea ce face Dumnezeu prin noi ca persoane. Suntem și noi cu păcatele noastre și neputințele noastre, dar mulțumim lui Dumnezeu că așa neputincioși cum suntem ne ajută să putem ajuta pe alții. Ar trebui să închei într-un fel în care să apreciez activitatea GAL-ului. Avem o colaborare bună cu GAL-ul, cu organismul practic care promovează proiectele în această comunitate. Reprezentanții mănăstirii participă la ședințele GAL-ului și cred că de fiecare dată am semnalat atunci când am considerat că se poate face ceva pentru a îmbunătăți activitatea în domeniul social în regiune. Suntem practic 4 maici implicate în acordarea de servicii sociale în acest centru de zi. Eu care sunt pe consiliere, mai avem o maică asistent medical, dar pe lângă, asta e bine de punctat, pe lângă cele 4 maici implicate în mănăstiri, avem voluntari, colaborăm foarte bine cu Universitatea din Suceava, cu Facultatea de Asistență Socială, colaborăm cu câteva licee, grădinițe, pe lângă serviciile de informare și consiliere pe care le acordăm, normal că intervenim și cu campanii de strângere de, tot felul de lucruri de care au nevoie oamenii și în aceste campanii ne-au ajutat alte instituții. Ne aflăm la Centrul Social de Zi de la Schitul Marginea, din localitatea Marginea. Sunt Maica Gabriela, stareța acestui schid. Și sunt bucuroasă că am avut prilejul și
oportunitatea de a apela la GAL Sucevița Putna pentru a ne ajuta să construim acest centru social de zi, care este foarte necesar pentru comunitatea din această localitate, deoarece vin foarte mulți bătrâni care au nevoie de un sfat, au nevoie să le ascultăm nevoia în singurătatea lor. E un lucru foarte important pentru ei. În acest centru se găsesc 4 camere unde se pot odihni câteva ore cei care vin și se odihne, să se liniștească, unde discutăm cu persoanele care ne cer ajutor, probleme sufletești, probleme materiale, după care îi ajutăm pe fiecare cum au nevoie. Apoi avem un salonaș unde se delectează cu cititul unei cărți sau cât timp așteaptă să ia și ei parte la consiliere. O cămăruță de prim ajutor unde dacă mai sunt persoane care vin de pe drum și doare capul, le dăm o cană de apă, îi dăm o pastiluță și așa împreună cu primăria, care suntem în relații foarte bune, îi putem ajuta pe cei de aici din localitate și cei din alte localități care au auzit de noi și ne cer ajutorul. Datorită acestui fapt că sunt foarte mulți care au nevoie, ne-am gândit și la le acorda o hrană caldă pe zi și am mai depus un proiect anul acesta cu o cantină socială, care sperăm să fie eligibilă și să putem folosi câte mai multe persoane din această localitate și a celorlalți din prejurimi. Valoarea proiectului Centrului Social de Zi este de 75.000 de euro, iar al cantinei sociale, care l-am depus anul acesta, este de 78.000 de euro. Colaborarea noastră cu GAL Sucevița Putna a fost una foarte bună, de care mulțumim și dorim ca și în continuare să avem aceeași colaborare ca să putem face cât mai multe lucruri frumoase și bune pentru toată comunitatea de aici și a celorlalți care ne vor călca pragul. Vă mulțumim! Ne aflăm la Horonic de Sus, în incinta Centrului Social de Zi, Casa Părintească. Suntem așa de bucuroși să ne desfășurăm diferite activități în această locație, în acest loc, care s-a întemeiat, s-a înființat printr-o idee, în urma unei idei mai vechi și a unei dorințe mai vechi, aceea de a avea un loc ușor unde să putem să desfășurăm activități sociale în beneficiul copiilor, în beneficiul persoanelor în vârstă, în beneficiul diferitor persoane și al diferitelor persoane aflate în dificultate din cadrul comunității noastre. Sunt preotul Alexandru Pitic, paroh la parohia Horonic de Sus și m-am implicat direct în implementarea acestui proiect, construirea unui centru social de zi în comuna Horonic de Sus, aparținând de parohia, acest centru social aparținând de parohia Horonic de Sus. Suntem, așa cum am spus, bucuroși pentru că odată cu terminarea, cu implementarea acestui proiect, cu terminarea construcției
am început activități diferite care au avut un impact foarte pozitiv în sânul comunității și au avut un impact pozitiv nu numai pentru cei care au beneficiat de activitățile pe care noi le-am desfășurat, dar am simțit o mare bucurie a celor care au dorit să se implice în aceste proiecte. O mare receptivitate și bucuria lor de a se face folositori pentru semenii lor. Abia am simțit așa că mulți dintre ei așteptau astfel de prilej, o astfel de ocazie pentru a se face folositori pentru comunitate, pentru semenii lor. Am desfășurat diferite activități și desfășurăm diferite activități. Unele au caracter permanent, cum ar fi program de ajutor pentru copii după terminarea școlii, școală după școală sau after school. Chiar și în aceste clipe avem în centru social un grup de copii care desfășoară o temă foarte frumoasă și interesantă legată de Ziua Educației, care va fi peste două zile, vineri. De asemenea, în fiecare vară am organizat, începând cu anul 2015, școală de vară, iar în timpul acestei activități am desfășurat foarte frumoase activități și educative, și sportive, și diferite excursii, drumeții. Într-un cuvânt, acest centru social este un loc al bucuriei, al regăsirii noastre a unora pe alții și suntem recunoscători că ne-a ajutat Bunul Dumnezeu și am reușit să împlinim acest lucru așa de frumos pentru comunitatea noastră. Suntem recunoscători în același timp și organizației GAL Sucevița Putna și în mod special doamnei Doina Iacoban, cea care conduce acest GAL, care ne-au susținut foarte mult și ne susțin întotdeauna în tot ceea ce noi am dorit să implementăm în comunitatea noastră și prin acest centru social. Am avut și avem o colaborare foarte bună cu GAL Sucevița Putna. Ne-au fost de mare ajutor pe perioada implementării proiectului și chiar și acum când avem nevoie să desfășurăm diferite activități în cadrul centrului social. Mulțumim foarte mult! Doamne ajută! Ne aflăm la Mănăstirea Sihăstria Putnei, din localitatea Putna, județul Suceava, mănăstire care se află la 3 km de satul Putna. Mă numesc Părintele Maxim și mă ocup de proiectul social, Centrul Social de Zi, Sfântul Cuvios Pimen cel Mare. Acest centru a pornit ca o nevoie a mănăstirii de a ajuta bătrânii și persoanele care trăiesc într-un mediu defavorizat în zona Putnei, în zona localității Putna, dar și în zonele adiacente. Acest proiect a pornit de la o idee a Părintelui Stareț, Arhimandrit Nectarie, de a oferi bătrânilor un loc unde pot petrece în timpul zilei, alături de părinții mănăstirii, petrece un timp bun, zicem noi, un timp în care să nu se simtă inutili. Pentru că, cum știm, odată ce îmbătrânești, deja puterile nu mai sunt, cum să spunem așa, nu mai suntem în forță și avem nevoie de a fi ajutați, avem nevoie de a ne simți în continuare tineri. Proiectul ideea pornind de la Părintele Stareț, dânsul a considerat că este cel mai bine să facem acest proiect împreună cu GAL-ul Sucevița Putna, de care am beneficiat, din partea căruia am beneficiat de tot ajutorul posibil și dorim pe această cale să le mulțumim celor care de la GAL Sucevița Putna. Și voiam să spunem că acest proiect proiectul social de zi Sfântul Cuvios Pimen cel Mare, contractul deja a fost semnat, urmând ca lucrările să înceapă într-o perioadă foarte scurtă și dorim să spunem că, datorită faptului că am primit ajutor și lucrurile au mers foarte bine, am depus al doilea proiect pentru încă un centru social de zi,
numindu-se Centrul Social de Zi Sihăstria Putnei. Al doilea centru, proiectul este depus, urmând să așteptăm rezultatele selecției. Acesta al doilea centru este dedicat persoanelor tinere, elevilor, având un atelier de creație, un atelier de consiliere, un spațiu dedicat consiliere în grup, dorind să oferim tinerilor din mediul defavorizat, dorind să le oferim o șansă și un ajutor în viața aceasta. Dorim să mulțumim pe această cale tuturor celor care ne-au fost alături și credem și ne dăjduim în Bunul Dumnezeu că aceste două proiecte vor fi de un real folos tuturor celor din zona Bucovinei. Maica Domnului să vă ajute și Sfinții Ocrotitori ai Mănăstirii Sihăstria Putnei, Sila, Paisie și Natan, să vă pomenească și să vă ajute. Amin. Sunt Maica Egumenă Timoteia Bulai, a Schitului Buna Vestire din Comuna Cacica, Pârtește de Sus. Ne aflăm la Schitul Buna Vestire, localitatea Pârtește de Sus, Comuna Cacica, locul unde, cu ajutorul Bunului Dumnezeu, s-a ridicat acest sfânt lăcaș. La început aici a fost un cămin de bătrâni, sub îndrumarea preotului Vasile Vrăjitorul. La acest cămin, maicile au îngrijit acești bătrâni nevoiași. Iar în anul 2015, preotul Vasile Vrăjitorul a donat maicilor acest locaș, unde s-a înființat și Schitul Buna Vestire. De aici a pornit și dorința de a depune un proiect prin fonduri europene, datorită faptului că resursele proprii erau insuficiente pentru a construi un centru de zi, pentru a răspunde nevoilor acestor nevoiași. Așa am început colaborarea cu Asociația GAL Sucevița Putna și am reușit să ne îndeplinim dorința de a depune pentru finanțarea acest proiect, în valoare de 64.000 de euro. Cu ajutorul lui Dumnezeu ne dorim să începem lucrările. Colaborarea cu Asociația GAL Sucevița Putna a fost una constructivă și sperăm ca pe viitor să continuăm această colaborare cu ajutorul Bunului Dumnezeu.